sigur. Salutare și bun venit la episodul 3 din Niște Idei. Niște idei. Salut, Denis! Salut, Alex! După cum vedeți, de data aceasta suntem live, fiindcă am promis, dar nu s-a prins în episodul precedent, sper să se prindă în acesta, că în fiecare episod vom avea un background diferit, o combinație de background-uri diferite. Avem background diferit. Da, fiindcă uneori călătorim, cel puțin unul dintre noi trebuie să schimbe ceva ca să se schimbe combinat perechea de background-uri pe care o avem. Până în episodul 10 o să fac unul din baie. Ok, bine. Cel probabil. O să rămânem fără background-uri inevitabil și o să ajungem să ne mutăm prin casă. Și asta sună în regulă. Bun. Ce ai dori să menționezi din episodul trecut? Exact. Hai să începem din episodul anterior. În primul rând, am auzit de la un ascultător sau nu știu dacă ne-a ascultat sau ne-a și văzut. E Urmăritor. Da, ok. Incredibil. Am reușit să conving pe cineva să se apuce de citit Atomic Habits. Serios? Da. De ce acea persoană nu a zis asta în comentarii și a zis-o în persoană? Am putea să îi rugăm pe ascultătorii noștri urmăritorii noștri să lase și comentarii. Pe ideea asta am primit un comentariu extraordinar legat de episodul trecut. Dacă vreți să vă apucați de sală și vi se pare super greu, un antrenor e într-adevăr un mod super bun de a intra e un entry point destul de bun la mersul la sală. Cumva nu prea știi ce să faci când mergi la sală, am zis, ok, du-te la sală, doar fă ceva ce ție comod, aleargă, dă de bicicletă. Dar și un antrenor te ajută și pe lângă asta e și un commitment, știi? Te duci, ai un commitment, îți iei un abonament de o lună, două, e o persoană pe care o să o dezamăgești dacă ești lene și nu mergi la sală sau dacă îi tragi țeapă, deci clar ajută să ai un commitment. Cum spune și cartea Atomic Habits, put yourself out there și o să ai accountability să go through, să faci chestiile pe care le-ai promis. Da, legat de asta am vrut să mai adaug câteva lucruri. Cred că pentru mulți oameni e intimidant să începi, ca atunci când începi să faci orice formă de sport sau weightlifting, să te duci la sală. Mi-am amintit că eu în timpul pandemiei, fiind atât de dependent de sală, mi-am luat niște benzi elastice acasă și făceam exerciții cu benzi elastice. Deci o variantă e și urmărești pe cineva pe YouTube care îți arată niște exerciții, le faci tu acasă eventual și după aia zici ok, o să încep să mă duc la sală. Sau să te duci la sală cu un prieten sau să-ți iei un antrenor personal. Sunt foarte de acord cu ideea că e intimidant. Am fost la 2 săli, am fost la o sală timp de vreo lună, 2 și după aceea am schimbat sala și n-a durat mult până cineva să se plângă de uite cum greșești, uite ce nu faci bine și așa mai departe. Și într-un fel mi se pare că nici nu, chiar dacă atitudinea lor e de hei, uite, vreau să te ajut, vine mereu nașpa, ar trebui să vină, hei, scuze, văd că faci asta, e posibil să ai niște probleme, nu știu, eu am încercat, am avut niște probleme, nu recomand să faci asta acum, ai putea să o încerci mai încolo când stăpânești mai bine biomecanica corpului, știi? Dar clar sunt intenții bune, știi? Clar sunt intenții bune. Uneori. Da. Și nu, cumva e și rău, știi, te apuci, nu prea știi ce faci, asta e adevărul, adică nu pretinzi că știi ce faci, te duci acolo, clar oamenii vor să te ajute, dar cumva îți distrug. Ce puțin, eu am simțit chestia asta parțial. Încerc să fac ceva, mă chinui și primesc doar feedback negativ. Da, îți distrug spiritul. E ceva de genul, nu o să reușești niciodată. Lasă-te acum. Da. Și ultimately este și faptul că nu poți, e foarte greu să bagi sală fără asistența experienței. Adică chiar dacă tu te-ai uitat pe net și ai internalizat super bine ce zic ăia, cineva care are experiență o să știe niște cue-uri, ca să zic așa, să zică că ok, uite, eu deja bag exercițiul ăsta de câțiva ani, mi-am dat seama cum ar trebui să se simtă mișcarea, ceea ce tu nu poți ști fără experiență. Dar în fine, putem trece mai departe. Deci da, pot fi câteva blocaje, se pot depăși. Sau mental zici, ok, I don't give a fuck, eu vreau să mă duc la sală, mă doare fix undeva că o să zică lumea asta, deja trebuie să știi că o să se ia lumea de mine, că sunt mic. Eu și după vreo 3 ani de zile a venit un tip la mine și a zis că hei, uite că nu faci asta, nu știu ce bine. Apoi eram în vestiar, eram topless și efectiv a zis, scuze,
știi că nu știu, ne mai dăm sfaturi, ne mai ajutăm unul pe altul și eram, da, acum ce mai comentez, știi? Adică ziceai, tipul ăsta e începător, nu-i zic nimic. După aceea, nu era începător, ar trebui să-mi cer scuze, știi? Și zic, come on. Da. Sunt total de acord. Și am făcut sală la început acasă un pic. Am avut o problemă cu câțiva ani cu o hernie la spate și m-am dus la kinetoterapie și să fac exerciții acasă după pentru recuperare și e destul de util, e destul de greu să găsești și motivația și pe ideea asta poți fi antrenor chiar dacă nu mergi la sală. Există, sigur găsești un antrenor care poți face remote cu el. Să-ți dea niște exerciții, măcar partea aia de accountability sau să spună ce să faci. Dar, eu înainte să fac hernie, făceam flotări și probabil n-aveam o formă bună și printre altele asta a fost o picătură care m-a ajutat să îmi stric spatele. Da, cu timpul e ok. E ok. Da, bottom line, e bine să faci mișcare. Da, e bine să faci mișcare. Da. Încă un lucru pe care vreau să adăugăm legat de curățenie, data trecută că am vorbit de cum să fie ordonat, cum să faci curățenie. O secundă, căci voiam să mai detaliez ceva, și anume că nu cred că am pus accentul data trecută, că vorbeam despre sport și mișcare și tu ai zis că nu sună fan neapărat sala, dar că pentru tine este fan să alergi și să asculți podcast. Pentru mine nu e deloc fan să alerg și cred că takeaway-ul din podcastul precedent este că mișcarea este benefică vieții și nu trebuie să fii o persoană sportivă, trebuie doar să găsești ceva ce îți place. Personal, nu știu, fiind copil, îmi plăcea să mă plimb cu bicicleta. Cred că mulți pot relate-ui cu asta, adică, nu știu, e plăcut să te plimbi cu bicicleta, chiar să te și plimbi pe jos, deci nu contează forma de mișcare și eu am aversitate față de foarte multe sporturi și nu-mi plac și zic, eu nu sunt bun la asta, sigur, aș fi împiedicat și nu ar merge. Dar găsește ceva ce îți place și încearcă să-l practici, dacă poți, periodic. Asta am vrut să adaug. Vreau doar să apreciez faptul că ai arătat o parte din tine un pic vulnerabilă, poate. Ai zis, nu-ți plac o grămadă de lucruri, da. Da, eu practic toate sporturile care îmi plac acum, de aceea sunt doar 2. Da, continuăm. Incredibil. Vreau să mai menționez despre curățenie. Mai ales dacă lucrezi de acasă, ajută super mult, cel puțin în cazul meu, când te mai plictisești de muncă, în loc să stai pe telefon, să te ridici, să te plimbi prin casă și poate să faci niște mini curățenie, speli 2 vase, pui o chestie la loc și practic nu o să trebuiască niciodată să faci o curățenie majoră. Nu o să permiți lucrurilor să scape de sub control, știi? Tot timpul e destul de curat. Unele lucruri care nu le prea poți face, de exemplu spălatul pe jos. E un exemplu destul de bun. Dar dacă ți iei dacă ai aspiratorul la îndemână, asta poate să fie ori să-l ai la îndemână, ori să fie fără cablu. Vezi ceva ce nu-ți place, ai aspirat, o durează 1 minut maxim, moved on. Și e mult mai util decât să stai pe telefon. Simți la un moment dat că nu poți și sigur o să intrăm mai multe detalii de asta, dar simți la un dat că nu poți să mai lucrezi, vrei 1 minut de pauză, te duci pe telefon, guess what, 15 minute trecut. Da. Legat de asta, cred că e un sfat util, însă mi se pare că ține și de tipul de personalitate. Tu pari o persoană care îi place să aibă curățenie, nu să facă curățenie, gen vrei să vezi ordine în jur și dacă ceva e a bit off, îl corectezi atunci. Da. Eu nu prea sunt așa, eu cumva las lucrurile să se adune și zic, ok, pare că nu pot ieși din casă pentru că am prea multe lucruri pe jos, trebuie să încep să fac curățenie. Bine, nici chiar așa, dar eu sunt mai mult o persoană care face odată o curățenie care durează ceva timp, nu multe curățenii mici. Legat de oamenii care sunt mai mult ca mine, deși cred că e mai bine să fiți ca Alex, e mult mai practic, voiam să zic că poți, din sfaturi de productivitate, poți împerechea foarte multe activități. Adică poți să zici, hei, uite, o să fac curățenie și simultan o să ascult ori un podcast, ori o melodie, ori o să consum ceva mai mult auditiv. Și ce mi se pare și plăcut într-un fel la asta e că nu poți fi distras, nu poți să stai pe telefon cât faci curat sau cât speli vase. Poți să asculti un video pe YouTube.
Da, poți să asculti un video pe YouTube, da. Tot ești distrat. Și ești distras, dar în același timp ajungi să faci curățenie. Dacă nu-ți place doar să faci curățenie, fă altceva auditiv cât timp faci curățenie. Poți să și vorbești cu cineva la telefon. E o idee, știi? Și efectiv, creierul tău e ocupat cu ceva cât timp mâinile tale sunt ocupate cu curățenie. Știi? Am înțeles. Da. Un mare podcaster a spus, orice podcaster trebuie să zică 2 lucruri de adăugat. Primul, ideea de a face mini-curățenii este prezentată în cartea podcastului, pe care am început din nou să mă uit să ascult audiobook-ul, doar din dorința de a spune la toate lucrurile pe care le spune Denis. Capitolul 7, capitolul 9. Asta, faci mini-curățenii, este într-adevăr acolo. Este acolo. Mm-hmm. Poate e și prezentat așa și poate e și prezentată ca după ce ai mâncat, spală vasele. Da. Pot să înțeleg, e bine să îți arhitecturezi într-un fel tascurile pe care le faci, dar uneori nu poți. Spre exemplu, eu după ce mănânc sunt, cred că drowsy e termenul, nu știu, în fine. Sleepy. Da, sunt puțin sleepy și zic, hei, n-am chef să spăl vasele, vreau să dorm sau să stau, n-am chef să mai și spăl vasele, mai ales că am mâncat în timp ce lucram, deci vreau să revin la lucru, nu să mai fac o pauză și să mai spăl și vasele. Dar cred că mai ales de la carbohidrați. Da, exact. Dar dacă mănânci mulți carbohidrați, da. Legat de asta, o nouă recomandare este Stan Efferding, care are The Vertical Diet, recomandă după ce mănânci să faci o plimbare de 10 minute. Da, pentru că ajută la digestie. Ajută și la digestie și, cum ziceai și tu, când îți crește blood sugar level, atunci vrei să faci mișcare, pentru că dacă nu faci mișcare o să devii super sleepy. Știi? Și așa, practic, poți să controlezi. Dacă ești genul de persoană care se simte sleepy după ce mănâncă, poate că unul mănânci prea mult, dar doi e și faptul că, hei, încearcă să faci niște mișcare și o să treci mai repede peste. Hai să luăm un moment să admirăm umbrele de pe perete. Dacă ați văzut story-ul lui Denis de ieri. Pentru cei care se uită la podcast, nu doar pentru cei care îl ascultă. Da. Da, încă un lucru de adăugat. Sigur, adaugă cât vrei. Când am început podcastul, aveam ne gândeam care e scopul podcastului și care am vrut să discutăm, să avem o discuție și să încercăm să o formalizăm, să fie mai structurată, să nu fie all over the place și... legat de conținut acum, clar suntem cunoscători de foarte multe lucruri. Tocmai am menționat de... le menționăm pe toate. Le menționăm pe toate. Nu sunt atât de multe, doar sunt acolo să fie. Și cred că nu suntem neapărat într-o poziție în care să învățăm oamenii, pentru că nu avem atât knowledge despre lucrul ăsta, dar am fost interesați de anumite aspecte și cred că cel mai bun lucru pe care putem să-l obținem e să cultivăm o dorință a oamenilor de a fi curioși despre multe lucruri. Noi mergem, prezentăm niște idei. Dacă zici, am ascultat băieții ăștia vorbind despre weightlifting, pare interesant, aș fi și eu curios să fac asta. Încercăm să prezentăm ideile, o să încercăm, n-am făcut asta până acum, dar spunem și link-uri la toate lucrurile pe care le menționăm. Dacă e un podcast pe domeniu despre care am vorbit, cred că cartea am menționat-o deja destul de multe ori, dar scopul nostru ar fi mai mult să cultivăm niște dorință în ascultători să descopere lucruri noi și să le prezentăm. Poate multă lume nu știe de foarte multe lucruri. Da, sunt de acord. Cred că discovery-ul de diverse ar putea fi un beneficiu al acestui podcast, fiindcă rare ori, chiar și pentru mine, pentru anumite podcasturi, găsesc un invitat și să zic că, ok, mișto, mi-a plăcut. Uneori se întâmplă să zic, vreau să aflu mai multe, hai să-l văd pe tipul ăsta peste tot. A scris o carte, hai să citesc cartea și așa mai departe. Noi suntem practic entry level-ul de am auzit de o idee care pare utilă și a fost linkată de o anumită persoană sau o anumită carte sau un anumit podcaster.
poate aș putea să încerc și eu acea sursă de informare și să aflu ceva util de acolo. Da. Clar există și domenii unde avem mai multă expertiză și acolo putem să mai povestim despre anumite lucruri, dar în mare parte, probabil, decât să auzi informație second hand de la cineva care nu, clar am învățat undeva, mai bine recomandăm să mergi direct la sursă în cazul ăsta. Da, și o mică adăugare, aș vrea să se și creadă, mai ales că noi nu suntem ultra populari sau successful în anumite moduri, să zici, mamă, stai, tipii ăștia au 300k pe Insta, ce să zică și ei, zic și ei ce zic alții. Într-un fel sunt și lucruri pe care încercăm să le extragem și să le aplicăm, să fie, oare chiar fac asta, oare chiar m-a ajutat asta și dacă da, o să dau mai departe. Adică nu suntem oameni care consumă lucruri și zic, bun, o să zic și eu ce zic ăia. Ne gândim și zicem, la mine n-a mers asta, la mine a mers asta de fapt și așa mai departe. Și putem să mai și filtrăm din bullshit puțin, pentru că e ușor să fie prea mult bullshit acolo și ăsta e și un motiv pentru care am vrut să începem noi asta, deoarece auzeam tot felul de idei pe tot felul de spectre și eram, ok, vreau să văd cu ce rezonează lumea și care din astea sunt adevărate, că sunt oameni populari care zic, care acoperă și o idee și opusul ei și nu mai știi nimic, într-un fel. Adevărul e că, probabil, adevărul e la mijloc, undeva. Da, și e individual. Da, e individual. On average poți să spui că lucrurile astea merg, dar tu nu ești, trebuie să totuși să încerci să găsești ceva care e bun pentru tine. Da. Toate lucrurile de obicei sunt adevărate, din păcate. Nu există de ce am zis din păcate? Nu există o rețetă pe care să urmezi pe care să meargă la toată lumea. Da. Mai ai mici variații, să zicem. Da. Am terminat din episodul anterior. Astăzi am zis, cum suntem și prezenți față în față, am zis poate să încercăm să discutăm despre prietenie. Da. Prea multă productivitate, mai trebuie și părți umane. Suntem oameni, surprinzător. Până la urmă. Da. Din fericire sau din păcate? Eu cred că din fericire, deoarece nu avem unicitate în a experimenta viața și în a o trăi. Ok. Prima întrebare. Da. Primul subiect. Denis, cât de influenți sau prezenți sunt prietenii în viața ta? Bun. Am vrut să aduc acest topic tocmai pentru că mi se pare o parte foarte prezentă în viața mea, prietenii, mai ales în contrast și față de ei și față de alți oameni, și anume am realizat că am atâtea grupuri de oameni cu care mă pot înțelege closely, cu care interacționez în moduri diferite. Aș zice că sunt foarte prezenți. În prezent nu mai sunt atât de influenți, adică faptul că m-am reconectat cu tine m-a făcut să încep podcastul și e ceva super tare după mine și plăcut. Pe lângă asta, ceilalți prieteni cred că mai mult doar mă conduc spre o coeziune de stil de viață. Adică nu aș zice că din cauza lor m-am apucat să fac ceva sau din cauza lor fac anumite lucruri, e că și ei fiind prezenți în viața mea și fiind de acord cu multe lucruri pe care le fac eu, viața mea se simte mai at peace, se simte că ok, fac lucrurile astea sunt bune pentru că am oameni în jurul meu apropiați de mine care și ei sunt de acord cu stilul meu de viață și ce îmi place să fac. Pe ideea asta, ce vreau să menționez, am menționat, cred că în primul episod, începutul de facultate. Eu am stat la București și după m-am mutat la Cluj în final de 2020. Era încă perioada COVID-ului, nu prea puteai să ieși. Pentru cei care nu știau asta, eu cu Denis am fost colegi de apartament. Deci în anii de facultate, în primii 2-3 ani, am fost și de apartament, și de muncă, și de grupă la facultate. Da. Adică îl vedeam pe omul ăsta 24 din 24. Doar când dormeam nu-l vedeam. Poate mă visai, eu te visam pe tine. Eu ok, scuze. E ok. Doar eu. Okay.
Și nu, cumva am atins subiectul ăsta și la început. Cum anume mi-am schimbat un pic perspectiva venind la Cluj. Practic, la București foarte mulți oameni, fiind colegi de facultate, colegi de muncă, erau oameni highly achieving. Nu vreau să zic workaholici, nu neapărat workaholici, dar își doreau să facă lucruri extraordinare și asta e incredibil. Și dacă ești înconjurat de un grup de oameni care toți împărtășesc cumva aceeași viziune a vieții despre dare, practic te ajută, nu ai un motiv neapărat să o schimbi. Ai menționat influența oamenilor, știi, și cum am mai zis legat de mersul la sală, ajută să ai și un prieten care merge la sală, poți să te duci să mergi la sală cu el, aveți și o legătură deja stabilită. Similar cu un antrenor, aș zice doar că e mai approachable, cumva. E mai ușor să iei legătura cu el, mai ușor interacțiunile dintre voi, poate. Eu, după ce m-am mutat înapoi la Cluj, mulți prieteni au rămas la București. O parte din ei au plecat în străinătate. Nu știu exact câtă lume, Denis poate poți să ne spui, câtă lume ascultă podcastul din Londra sau din Elveția. Fix cât trebuie. Da. Vă știm noi care sunt. Da, vă știm noi, să zicem. No, și când am venit la Cluj era încă, nu cred că era carantină încă, dar nu, a fost destul de greu trebuie să reiau legăturile de prietenie cu oamenii, nefiind în oraș de 4-5 ani. Deja după o perioadă de timp destul de mare, nu prea mai cunoști persoane, adică chestiile pe care le cunoșteai, cum anume descriu, nu se mai prea aplică. Cum că și-a schimbat viața, s-au schimbat ca oameni și așa mai departe. Da, și la un scurt timp am recunoscut-o pe actuala mea soție și de atunci ea e prietena mea cea mai bună. Recunoscut-o, adică ai cunoscut-o din nou. Am cunoscut-o din nou. Stai, te știu de undeva. Te cunosc de undeva, e o emisiune. Da. Și nou, tot pe ideea asta de dacă nu prea am mai vorbit în perioada facultății, ne întâlneam când mai veneam în Cluj, dar nu pot neapărat să zic că am ținut legătura foarte mult, știi, și practic știam despre ea că e o persoană incredibilă și că e o persoană bună, dar nu o cunoșteam în detaliu, aveam o imagine atât de clară formată despre ea, știi? Da. Legat de ce ai zis că ai plecat și după aceea când te-ai întors oamenii erau puțin diferiți și s-au schimbat, cred că acesta e singurul aspect care mi se pare că se întâmplă între noi, sau așa îl percep eu, că și noi am avut o pauză de interacțiune de vreo 4 ani. Mai mult. Gen din 2019 până în 2022 nu prea am interacționat, de vreo 3 sau 4 ani. Da. Și după aceea când ne-am reconectat am văzut că noi, înainte să plece Alex din București, eram destul de similari, să zicem, eram amândoi mai geeky, ne plăcea informatica, programarea, în fine, ne plăcea programarea, eram și puțin boschetari, este termenul pe care îl folosim, și anume nu eram responsabili cu viața noastră și ne distram în moduri care nu erau foarte productive, gen gaming până la 5 dimineața. Self-destructive. Da, și după aceea când ne-am recunoscut, am văzut că uite, pare că în mod independent unul față de altul am ajuns să avem interese comune și să consumăm conținut comun. Cineva o să fie triggeruit de consum. Cred că e prima oară când am menționat cuvântul a consuma în podcast. Da. Cred că, nu știu exact câte minute a trecut deja, dar e un record. Da, 23. Data trecută, da, e un drinking game extrem de bun. Vedeți episodul 2, de fiecare dată când Denis spune ce consum. Da. Și alt termen pe care îl folosim e ce bagi. Ce podcasturi bagi. Și asta a fost foarte fun și, nu știu, cumva e o relație complexă. Nu știu dacă alți oameni au experimentat asta, și anume să fii prieten bun cu cineva, să iei o pauză, să te reconectezi cu persoana aia și să găsești alte interese în comun pe care independent le-ați dobândit în timpul acela. Bine, probabil la unii oameni sunt chestiuni de relatableness, gen și eu am intrat într-o relație, acum sunt căsătorit, acum am soție, am și copii, știi, și vezi că, uite, acum avem astea în comun, dar la noi e pe partea de interese și cred că a fost interesantă această reconectare.
Dar cumva după 3 ani nu prea, practic începi cu o pagină nouă cumva. Aveți experiențe în comun, aveți în continuare un trecut, niște lucruri prin care ați trecut, dar oamenii se schimbă cât de cât. Nu neapărat radical, dar există șanse foarte mari ca o grămadă de lucruri să dispară. Așa că poți să tratezi ca pe o persoană nouă, dar totuși nu începi de la zero cu ea. Cunoști destul de multe lucruri despre ea care sunt la fel. Aveți și o grămadă de chestii în comun, dar poți să o redescoperi și dacă simțeai că aveai un graj pentru ea, sau niște preconcepții, mai ales niște preconcepții despre o anumită persoană, cum e ea, ce îi place, ce se gândește, nu. E un început nou și chiar poate fi destul de folos. Da, dar în același timp, mică paranteză, sunt și șansele ca dacă erați în medii similare să ajungeți similar pentru că cultural ați fost targetați de același gen de influențe, știi, și ești... da, evident că și tu ai devenit așa, că mulți oameni din pătura noastră socială au devenit așa, știi. Deci nu e neapărat ceva unic, dar în cazul nostru aș zice că e puțin mai unic, să zicem. Și noi ne-am reconectat oricum redevenim colegi de muncă. Da, exact. Da. Și totuși, voiam să te întreb, acum care sunt prietenii tăi prezenți și influenți în viața ta? Încerc pe cât posibil să țin legătura virtual în mare parte cu foștii mei prieteni și un lucru foarte mult care o idee dintr-un podcast era dacă te gândești la cineva, poți să-i scrii un mesaj. M-am gândit la tine. Da. Nu prea ies lucruri rele din chestia asta în general. Cel mai rău poate nu-ți răspundă. E foarte greu. Nu se simte natural să faci asta, nu. Dar da. În Cluj, majoritatea persoanelor pe care le-am cunoscut îs colegi de muncă ai Corinei actuali sau prieteni ai Corinei. Lucrând remote și stând acasă. Foarte mulți prieteni ți faci de la muncă. Exact, la muncă, facultate, locuri unde petreci mult timp împreună unde cu oamenii. Ești forțat, bine, unde circumstanțial, fie că vrei sau nu, petreci mult timp cu oameni și automat ai și ceva în comun cu ei. Nu e ca și cum zici, uite, sunt în conjunctura asta, dar conjunctura asta nu mă definește deloc. Nu, dacă petreci câteva ore pe săptămână într-o anumită conjunctură periodic, te definește într-o oarecare măsură și poate poți găsi lucruri în comun cu acele persoane. Dar totuși un loc unde am reușit să fac prieteni era la sală. Mă duceam, cunoșteam cu aceleași persoane. Sau nu ai reușit? Am reușit. Eu nu am reușit. N-ai reușit? În 4 sau 5 ani de sală n-am vorbit cu aproape nimeni, nu mi-am făcut niciun prieten în locul ăla. Nu știu exact de ce, mă simțeam decuplat cultural de oamenii aceia pe celelalte planuri. Înțeleg. Și e o chestie pe care am observat-o, e că poți să ai lucruri în comun cu prieteni să fie like your thing, cumva, știi, gen să ai prieteni cu care ce vă leagă e sala, ce vă leagă e gătitul, pozele, fotografiatul, traveling-ul, podcasturile. Da, să fie mai specifice subiectele abordate în comun. Sau poate mașinile. Da. Simt că nu ai un prieten neapărat pentru mașini, încă nu. Poate? Ok. Nice. Nu, te leagă lucruri. Trebuie să aveți ceva în comun și nu trebuie să ai toată viața în comun. De acord. Da. Ok. Denis, o întrebare pentru tine. Da. Ai spune că ai mai mulți prieteni individuali cu care te întâlnești sau te întâlnești mai mult cu grupuri de prieteni și acum, dacă ai grupuri de prieteni, simți că ai FOMO când ei ies în oraș și tu nu ești inclus în planurile lor și legat de prieteni individuali, simți că ești un prieten rău, că nu-i suni, că nu țineți legătura sau în general, cum anume gestionezi nu prea poți să ai FOMO legat de prieteni individuali, aș zice, sau mai greu, dar... mai puțin dacă e o relație gen BFF și vezi că nu mai sunt BFF-ul lui, că a plecat în concediu cu altcineva. Dar nu am genul ăla de relație. Ok, am ambele, am și grupuri de prieteni, am și prieteni individuali. Legat de grupurile de prieteni, sunt, cred că vreo 3 grupuri diferite. Am prieteni cu care
ne adunăm și vedem Formula 1, am prieteni cu care ieșim săptămânal în octombrie și sunt mai mult foști olimpici la informatică și mai am un grup unde toți au fost și ei puțin pe la informatică și lucrează în același loc și sunt prietenii cu care organizez ieșiri mai precis, să zicem, sau mai frecvent. Legat de FOMO, Fear of Missing Out, pentru ascultătorii care zic what the fuck is this? Felicitări că Da. nu știți chestia asta. Nu simt atât de des, dar asta și pentru că viața mea este destul de saturată cu ce pot face. Nu sunt situații în care seara asta chiar era liberă și ăștia au ieșit fără mine. De obicei, oamenii, mai ales din aceste grupuri, avem grupuri de Facebook Messenger și se scrie pe grup că hei, noi am vrea să ieșim în seara asta la ora nu știu care, vreți să veniți și voi. Și ne putem organiza destul de ok. Mi se pare puțin copilăros să nu poți să faci asta, adică nu știu, ai un grup, cheamă pe toți. Dacă nu-i chem pe toți, se creează automat niște tensiuni subtile de... Bisericuțe. Da, bisericuțe de, ok, pare că nu ne place de persoana asta, dar cumva nu o dăm afară din grup și se pot ajunge la discuții. Din fericire nu prea mi s-a întâmplat asta. Se creează alt grup. Se creează alt grup, da, se scindează. Din fericire nu prea s-a întâmplat asta. De cele mai multe ori cred că problemele de fear of missing out sau problemele cu grupurile au fost că nu ne-am sincronizat, în sensul că cineva zice, hei, ieșiți diseară și eu eram, da, deja am planuri, poate chiar și cu alt grup, da, uneori. Și cam atât, dar aș zice că nu se formează tensiuni din faptul că cineva nu poate participa, mai degrabă se formează așa un sentiment de tristețe, de băi, nu, tipul ăsta nu a mai venit de mult timp, oare ce mai face, voi ați mai vorbit cu el și așa mai departe. Și legat de prieteni individuali, aici este ceva interesant și cred că o să o pun la pachet și cu, nu neapărat, poate dating din mediul online și din social media, și anume că, nu știu, uneori mai vezi o postare de la cineva sau un story și zici, corect, există această persoană și am uitat să mai văd ce mai face sau am uitat să interacționez cu ea și nu mi se pare că e ceva neapărat negativ, mi se pare că o bag într-o sferă mai mare de uiți să faci lucruri, știi, gen, uite, ai uitat să schimbi cauciucurile de iarnă sau ai uitat să plătești rovinieta sau ai uitat. Sunt multe lucruri pe care poți să le uiți pentru că oricum acum suntem bombardați și de informație și de conținut și de foarte multe activități și pur și simplu uiți că eu eram și persoana care făcea acea activitate și eram și prieten cu această persoană și fiindcă nu sunt interacțiuni periodice, uneori uiți și zici, am uitat că există și această persoană, de aceea acesta cred că e un beneficiu al social media, că vezi, îți reamintești că în viața ta sunt anumite persoane cu care îți place să interacționezi, dar fiindcă nu ai o frecvență sau conjunctură în care să vă vedeți împreună, uiți de acele interacțiuni. Și îți amintești și zici, hai să mai văd ce face persoana asta sau să mai ies cu ea că n-am mai ieșit de mult. Și sigur am și astfel de relații cu prieteni cu care mă văd odată la 4, 5, 6 luni și mi se pare că merg foarte bine acele prietenii. Nu sunt close în niciun fel, dar îmi place la ele față de cele de grupuri că poate fi mai multă onestitate, deoarece poți povesti despre viața ta personală și viața ta personală, fiindcă oamenii din ea nu interacționează deloc cu oamenii din viața celeilalte persoane, poți să zici tot ce crezi, versus în grupuri uneori poate să apară puțin bârfa, să zici că uite, spovedanie. Da, nu. Poți să zici că uite, nu m-am înțeles cu persoana asta și persoana aia și ea parte din grup și poate fi mai tricky. Nu aș zice că am probleme cu niciun fel de relație de prieteni și cred că îmi e destul de ușor să le mențin pe ambele. La tine cum e? Nu aș spune neapărat că fac parte dintr-un grup de prieteni. Surprinzător, prietenii noștri se înțeleg toți între ei. Nu is prieteni individuali, cred că mai ieșim în grupuri, mai facem activități în care ne întâlnim, dar majoritatea timpului ne întâlnim doar eu cu Corina și cuplu sau niște prieteni sau
nu neapărat o chestie de grup, cum ai descris tu, că avem un grup chat și zicem hai să ieșim la bere sau ceva de genul. E... Nu prea sufăr de FOMO din cauza asta. Cred că, nu știu exact dacă se aplică mai mult la grupuri sau nu. Cred că FOMO se poate aplica mai mult la grupuri decât la indivizi. Că indivizii zici, bă, are și omul ăsta o viață, vrea să facă anumite lucruri, știi? Da, poți să ai și FOMO legat de toată lumea merge în vacanță, eu de ce nu sunt în vacanță sau... Da, de ce n-am fost chemat la Revelion de nimeni? Eu n-am trecut prin asta, okay. E ok, doar alte persoane au trecut prin asta și de dau un exemplu. Da. Eu fac Revelionul, ca să se înțeleagă. Eu sunt Revelionul. Da. Am înțeles. Și legat de prieteni individuali, cum ai menționat și tu, e și aspectul ăsta să mai țineți legătura. Acum nu trebuie să-ți imaginezi că să nu ajungem nici în celălalt capăt în care, nu știu dacă ai avut vreodată vreun Tamagotchi. Da, știu la ce trebuie. E un mini breloc cu cam atât de mare, mai mare decât o monedă de 50 de bani, în care ai un animal virtual pe care trebuie să-l hrănești zilnic, dacă nu moare. Da. Să nu-ți imaginezi nici că prietenii tăi sunt animale virtuale și trebuie să ții legătura cu ei, să-i colecționezi ca pe un Pokémon. Poți ajunge, din păcate, acolo, mai ales dacă simți că trebuie să ai. Și acum vorbim, aș zice, lucruri generale, dar e o invitație pentru urmăritori să își pună aceleași probleme, să stârnim curiozitate și poate să vă întrebați voi în ce categorie sunteți și poate să fie niște lucruri mai evidente și în viața voastră. Da. Să le faceți voi evidente. Noi doar povestim despre viața noastră, suntem cumva dacă v-ați pus problema asta vreodată și cum anume poate relaționați cu ideile noastre, dacă nu. Poate chiar o invitație la a schimba ceva. Țin să menționez și că noi cred că avem acest privilegiu puțin în care, uite, uitându-mă la lume și cum oamenii au devenit mai individualiști, în sensul că, nu știu, îmi văd de viața mea și viața mea nu e neapărat influențată de un anumit prieten sau nu am o nevoie imensă de cineva, gen este drive-ul acesta de figure yourself out și fă-ți o viață singur pe care să o trăiești și să fie în regulă. Aș zice că eu personal, poate și tu, nu am avut prieteni cu care să fie situații dificile unde să zic că, ok, prietenul acesta este demanding. Am avut prieteni care au trecut prin niște perioade dificile și am încercat să ofer suport, să zicem, moral sau să discut cu acea persoană în măsura în care puteam să o ajut. Dar we have it easy these days with friends, într-un fel, în sensul că nu se mai testează lucrurile la un extent mare, de genul, bă, uite, prietenul ăsta are nevoie să împrumuți cu 10.000 de euro, știi, și să zici, bă, asta e dificil, știi? Adică eu personal nu am trecut prin astfel de experiențe demanding și corelat cu asta e și faptul că e mai ușor să menții interacțiuni, mai ales individuale cu prietenii, pentru că, nu știu, cine se supără ca, uite, persoana să mă contactează la 6 luni. Poate că acela nu e un prieten, poate că aceea e mai mult o cunoștință, dar e și o relație benefică în viață. Nu cred că mie nu-mi plac personal persoane care vor să forțeze ceva de genul, uite că nu m-ai ajutat enorm sau că pare că nu-ți pasă atât de mult de mine. Și cred că acolo e o diferență de cum vedem viața și cum vrem să trăim viața. Adică zic, bă, nu știu, eu îmi trăiesc viața singur, mă descurc în ea, nu simt că am nevoie imensă de cineva. Dacă o să am nevoie imensă, probabil o să am la cine să apelez și nu e ceva cu care să fiu familiar. Deși cred că unii oameni sunt familiari cu genul ăsta de prietenie unde pur și simplu sunt, sunt fiecare în spațiul personal al celuilalt mereu și interacționează super frecvent ca să se solidifice această codependență într-un fel și mi se pare că nu e neapărat ceva sănătos și pe care l-aș folosi. Deși uneori în viață, da, poate ai și genul ăsta de relații, dar pe termen lung nu aș vrea să am un astfel de relație, în afară de poate relația de cuplu, să zicem.
Tu nu știu dacă ai trecut prin ceva similar, ce zic. Parțial, la asta mă gândeam, știi? În primul rând, sunt mai multe chestii de spachetat aici. Nu mai țin minte, sigur e un modern wisdom destul de general valabil, că îți dai seama cine sunt prietenii tăi doar când ai nevoie de ei și nu. Adevărul e că la bine poți să ai o grămadă de prieteni, știi, dar când îți dai seama cine sunt prietenii Uneori tăi nici la bine, vrei să ieși în oraș, nu vrea nimeni, că e obosită toată lumea. Denis, ești în oraș Sper să vă zilnic. simțiți cei despre care vorbesc acum. Continuă. Ok. Și legat de relația de codependență, adică, înțeleg că suntem din ce în ce mai individualiști și asta se simte și pe stilul nostru de viață, cum alegem să facem familii mai târziu sau alegem să ne axăm mai mult pe dezvoltare personală, poate facem și în media, aș zice, copii mai târziu și suntem mai self-sufficient. Am învățat să fim mai self-sufficient. Nu mi-e foarte clar dacă e un lucru bun neapărat. Și, legat de chestia asta, o fel de prietenie, știi, ar fi cele cu rudele, dacă ai văzut. Sigur vezi în unele situații, mai ales la părinții noștri, zice că sunt mult mai apropiați de rude, de unchi, mătuși, verișori. Gen, nu neapărat, nu să zicem, părinți, bunici. Da. Și până la urmă, deci prietenii ți alegi, rudele nu ți le alegi, dar totuși poți să faci o alegere în a nu păstra neapărat legătura cu ele, știi, ca opus la ideea că rudele nu ți le poți alege. Și cumva, până acum, și clar ajută extrem de mult să ai foarte mulți prieteni din ăștia apropiați. Și o să menționez din nou ce ai zis, nu a venit un prieten să-ți ceară 10.000 de euro. Da. Dacă o să ai nevoie de 10.000 de euro, sunt aici pentru tine. Apreciez. Și ajută, mai ales în trecut. Nu știu exact ce podcast vorbea despre asta, dar până acum relațiile chiar erau de ajutor și vedeai cum noi, practic, din nou, îmi pare rău dacă vorbim prea multe chestii generice, dar noi în mare am început să folosim banii ca pe niște, în engleză se numesc I owe you. I owe you, când împrumuți bani cuiva, primești un I owe you de 10.000 de euro în cazul respectiv. Și noi am început să, practic, nu neapărat, dar să tratăm relațiile ca pe un schimb. Știi? Eu fac ceva pentru tine, tu faci ceva pentru mine și asta e primul pas. Al doilea pas e să nu fac eu ceva pentru tine și tu pentru mine, ci să faci asta pentru bani. Nu ai un prieten care să vină să te ajute să-i muți mobila, dar ce ai în schimb sunt 500 de lei și un număr de la o companie de mutare. Și așa ajungi să externalizezi toate lucrurile pe care înainte poate le-ai fi făcut cu prietenii apropiați. Cel puțin bunicii mei au povești despre cum eu ajutat lumea când s-o mutat dintr-un oraș în altul să-și împacheteze toată casa într-o zi. Eu cu Corina ne-am mutat de 3 ori, cred, din diferite motive. Am mutat la vechiul apartament de aici, de la vechiul apartament din nou cât timp erau renovările și apoi înapoi aici, de 3 ori și am făcut asta singuri. Cumva nici nu voiam să cerem asta prietenilor, știi, nu voiam să le stricăm planurile poate sau să fim un burden cumva, știi. Da. Ne descurcăm singuri, știi, dar nu e neapărat că trebuie să te descurci singur. Și de-aia zic, nu mi-e foarte clar unde anume e adevărul. Din nou, toate chestiile, există plusuri și minusuri la toate. Da. Clar, dacă ai o relație mai strânsă, trebuie să fii de acord și cu lucrurile care nu neapărat îți plac, nu prea poți să alegi, dar e ușor să ai relații individuale când mediul e bun. Da, asta așa Dacă te descurci, e extraordinar să fii singur. Dacă nu te descurci, nu prea poți, mi se pare, să nu să supraviețuiești, dar să ai un stil de viață ok. Legat de ce ai zis, mi se pare că așa este. În trecut, generația părinților noștri era mult mai close cu alți oameni, dar asta și pentru că viața era mai grea și nu aveai servicii. Nu era ceva de genul, uite, când o să am nevoie de asta, o să dau niște bani și cineva o să-mi rezolve problema asta. Era,
o să-mi ajut vecinii să facă asta și ei or să mă ajute să fac asta. Un exemplu chiar din copilăria mea era și cu culesul viei sau curatul porumbului, tot felul de activități care personal chiar nu mi s-au părut cringe sau aiurea, chiar mi se părea că erau niște amintiri frumoase de genul, uite, au venit rudele la noi și am făcut toți asta, știi, părea cumva că aveam retrospectiv unitate, dar și o cultură, știi, gen cultural avem această activitate în comun și ne ocupăm cu asta și ne aduna această activitate, ceea ce mi se părea frumos la momentul acela și acum mi se pare frumos. Da, legat de ce ziceai cu banii, acum, legat de prieteni, mi se pare că, da, ziceai că în trecut, probabil cu prietenii făceai îndatorări sau schimburi de servicii pe care acum poți să le plătești cu banii. Acum, cel puțin în rândul prietenilor mei, fac schimburi de wisdom și knowledge, mi se pare. Adică uneori ies cu oameni doar pentru o companie / terapie, vreau să vorbesc super mult și n-am cu cine și cineva să mă asculte, dar de multe ori sunt și schimburi de genul, persoana asta e interesată de lucrurile astea și eu, hai să discutăm, poate aflăm ceva nou în seara asta. Știi? Și cred că ăsta e un mod sănătos de a te uita uneori la interacțiunile tale, să te gândești cu ce persoane interacționezi și care sunt schimburile de knowledge și insight care se întâmplă acolo, știi, din fiecare parte. Nu privi doar asta. Nu privesc doar asta, dar pot să văd că exact, trade-urile de dinainte, care erau ca, uite, acum faci ceva pentru mine care putea fi cumpărat cu banii, acum sunt, uite, acum ajung să mă dezvolt sau să aflu de ceva pentru că și tu ai interese similare mie. Da, și clar la un moment dat poate te superi dacă simți că pui mai mult într-o prietenie decât cealaltă persoană. Da, dacă doar tu ești cel care îl cheamă în oraș, nu simți că cealaltă persoană e neapărat interesată de tine, de viața ta. Simți că e pasivă. Da, simți că doar mă bucur că am fost chemat în oraș, dar nu prea îmi pasă de tine, așa că Da. Doar o să fiu acolo, mă bucur că mi-ai făcut un bine, dar nu o să-ți oferi nimic la schimb, cumva. Ok, Denis. Unde și cum anume îți faci prieteni? Da, nu mai fac prieteni, lista mea e completă. La asta mă gândeam că pentru a avea un prieten trebuie la un moment dat să ai interacțiune, timp petrecut cu acea persoană mai mult pe unitate de timp trecută, gen într-o săptămână trebuie să interacționați zilnic sau mai știu eu ce, nu poți să zici am vorbit cu persoana asta acum, mai vorbesc cu ea în 2 săptămâni și așa mai departe. Nu așa să faci un prieten. Trebuie să ai o perioadă condensată de timp în care să fiți printre persoanele principale noi din viața fiecăruia cu care interacționezi. Și un lucru super important e ca ambele persoane să-și dorească să-și facă un prieten. Așa este, ambele persoane să dorească acea interacțiune. Și destul de greu să pui intenția asta. Chiar, adică poate tu îți dorești să-ți faci un prieten, dar dacă întâlnești o persoană random pe stradă, trebuie și cealaltă persoană să-și dorească să fie prietenul tău. Cumva. Da, nu poți doar să forțezi lucrurile. Evident. Știi? În materie de prietenii, mi se pare că de multe ori nu prea a fost, cel puțin în cazul meu, o situație de persoana asta vrea să fim prieteni, eu nu. Poate era mai mult o situație de o parte voia să fie prieten și cealaltă ar fi vrut, dar trece printr-o perioadă mai dificilă în viață sau are saturație pe acea arie cumva. Adică nu-și dorea neapărat un prieten. Da, nu-și dorea pentru că avea destui prieteni. Nu era că, uite, nu aș vrea să fiu prieten cu tine, e că, scuze, am o viață full deja, nu mai pot să mai introduc o persoană nouă. Personal, ultimii prieteni pe care mi-am făcut într-un mod amuzant sunt din online dating, într-un fel. Și acestea sunt prieteniile individuale. Am prietene tipe pe care le-am cunoscut în online dating, nu a fost neapărat un context de dating, dar am văzut că sunt persoane foarte interesante și specializate pe anumite lucruri cu care mă pot înțelege foarte bine și am decis să continui interacțiunea pentru că
nu știu, o să fiu aici puțin sexist poate, dar nu mi se pare că pot avea același gen de prietenie cu o tipă, la fel ca și cu un tip. Mi se pare că cu o tipă poți să ai perspective puțin diferite, mai ales că ele văd viața prin moduri total diferite, deoarece au o experiență feminină. Nu zic doar biologic, zic și la cum se raportează lumea și societatea la ea, ceea ce ca tip probabil nu experimentezi și pot să înțeleagă anumite topicuri și discuții diferite și să aibă insight-uri diferite. În modul acesta mi-am făcut prieteni, să zicem, în ultimii ani. Ceilalți prieteni i-am făcut doar din mediul de lucru. Erau oameni cu care interacționam, cu care mă înțelegeam. Într-un fel aș putea să zic că oricum eram forțat să petrec timp cu oamenii ăștia, aș putea la fel de bine să interacționez cu ei și pe chestiuni care nu sunt legate de muncă și să văd că, uite, avem asta în comun, ce mai faci legat de acel subiect și așa mai departe. Și sunt foarte norocos că am fost în firme mici, cred că acesta este și secretul, am fost în firme mici și în firmele mici de obicei ce se întâmplă e că puțini oameni pleacă pentru că primesc oferte destul de bune. Aici cu caveatul de suntem în tech și suntem în lumea de startup-uri. Și de obicei când pleacă oamenii, ori fac o schimbare radicală în viața lor și de aceea pleacă, ori se destramă startup-ul, ceea ce într-un fel îți dă și ideea că noi chiar am fost o echipă și un grup și acum nu mai suntem pentru că nu mai există firma, dar intrinsec cumva poate că am vrea să continuăm acele prietenii și asta observ în cercurile mele, că s-au continuat acele prietenii. În continuare sunt prieteni cu foști colegi de muncă, ne înțelegem foarte bine, aș zice, și acele prietenii au continuat. S-au schimbat puțin pentru că nu ne mai raportăm ca la un angajat sau că tu faci asta, tu ești bun la asta și nu mai discutăm atât de mult despre muncă, dar în atâta timp am devenit persoane similare, cultural suntem similari și tot merită să interacționăm pentru că avem aceleași interese, fiindcă am petrecut mult timp împreună. Și o secundă, și mai nou simt că îmi fac prieteni, simt că îmi fac prieteni printr-un hobby, ceea ce nu aș fi crezut că este posibil. Mereu am zis că eu sunt o persoană mai individuală și mai solo în ceea ce fac și ceea ce îmi place să fac și nu sunt genul care să-și facă neapărat prieteni, mai ales că restul oamenilor sunt diferiți ca stil de viață. Dar când hobby-ul și interesul și pasiunea ta este îndeajuns de mare și ai evenimente sau comunități pentru acel interes, cu siguranță o să găsești niște oameni acolo care îți meciuiesc intensitatea. Șansele sunt mici să zici, hei, eu sunt ultra interesat de asta, este o comunitate despre acest ceva și nu găsesc pe nimeni la fel de interesat despre acest subiect în acea comunitate. Nu, probabil o să găsești oameni la fel de interesați sau care admiră interesul tău și vor să interacționeze cu tine pentru că văd că tu ești cel mai interesat de acolo. Da, și recent simt că îmi fac prieteni în comunitatea de tenis de masă unde joc la un club local de amatori și nu știu, e foarte, foarte plăcut. Adică nu simțeam că o să mai ader la un grup și că o să mă simt bine și nice în cadrul unui grup, dar e ceva unexpectedly pleasant. Plănuiam să mă duc să mă antrenez, să devin mai bun și să joc ocazional cu anumiți oameni, dar fiindcă ne vedem frecvent de vreo 2 ori pe săptămână și o bună parte din oameni suntem cam aceiași, chiar devine o interacțiune foarte nice. Discutăm și despre tenis de masă, discutăm și despre alte lucruri și e foarte frumos. Și din fericire avem un lider al grupului care ține să interacționeze cu fiecare, să-i cunoască pe fiecare și mi se pare că e un exemplu ce nu se întâlnește des, mai ales în România, și anume, vorbește cu omul, cunoaște-l, formează prietenii, formează networking, că suntem puțin reci, ne gândim că, mamă, oare ce o să creadă ăsta dacă mă duc și vorbesc cu el, o să fie puțin awkward, nu știu ce. Știi? Și îmi place să văd că e schimbarea asta de trend și că există și astfel de oameni. Am înțeles. Incredibil. E o idee din dating, cel puțin, care zicea că ajută când ai un first date să aveți nu o experiență comună, gen ieșit la un film, ci să aveți o reacție emoțională comună.
De exemplu, e un studiu făcut că erau mai reușite date-urile rezultatul primului date a fost mai reușit dacă date-ul avea loc pe un pod care era să rupă din cauza că amândurora vă era frică, aveați o stare de frică. Și asta E elementul ăsta de relatableness care se... Relatableness nu al experienței, ci ceea ce simți. Da, Știi? Acolo e cumva diferența destul de mare. Să simțiți o emoție puternică împreună și asta cumva creează o legătură între voi. Cel puțin în dating, probabil se aplică același lucru și la relațiile de prietenie între oameni. Și unde vreau să ajung cu asta, ce ajută la firme foarte mult, există și work friends, care nu țin neapărat legătura, îți place să petrești timp, dar nu țin neapărat legătura, dar în principiu tind să cred că relațiile cu prietenii de muncă îs destul de bune dacă împărțiți niște emoții puternice. De exemplu, dacă la firmă a fost greu, a fost o perioadă în care ați simțit amândoi același lucru, ați simțit fericire, niște tristețe, niște stres, știi? Toate lucrurile astea pe când, dacă ești mai detașat de locul de muncă, știi? Să zic, sau dacă nu-ți pui neapărat, nu ești atât de implicat în locul de muncă pe lor, pentru că nu e nicio problemă să nu fii implicat, să nu te dedici 100%, să fii acolo grind set, nu știu cine vorbește. Eu vorbesc. Bine. Eu vorbesc pentru că am reușit să schimb asta. Până acum eram mult mai investit emoțional. Da, muream pe barca respectivă, știi? Nu puteam să percep că lucrurile nu o să meargă cumva și nu sunt o persoană care să renunțe la idei sau la firmele la care lucram, nu renunța. Muream, practic, din punct de vedere filozofic, muream și apoi aia a murit, nu, pot să plec. Da, plecai abia când totul a murit. Da, plecam abia când nu mai puteam, știi? Cumva, era o chestie foarte rea, să zicem, îți iei burnout și după pleci, nu poți să pleci înainte și trăiești experiențele foarte puternic, știi? Și atunci mi se pare că am creat cei mai mulți și cei mai buni prieteni de muncă, știi? Când simțeai niște emoții, știi? Și vă lega asta, crea cumva o legătură care e mai mult decât, nu știu, stați la muncă, vă scrieți pe Slack și din când în când mai întrebi, hey, ce faci, vrei să ieșim la o cafea, pentru că suntem un birou, ești aproape, why not? Ai mai mult work buddies, știi, dar dacă reușiți să creați și conexiunea asta emoțională între voi, e super ok. O să încerc, dacă nu reușesc să menționeze cineva, să pun video-ul respectiv care explică asta. Și surprinzător, cea mai bună exemplu pentru chestia asta e un lucru care se întâmplă în centrele de detoxifiere pentru oamenii care au vicii. Da, vicii, ca să nu fim demonetizați. Da. Vicii. Și acolo nu poți să-i ții unul de pe altul. Aparent tu se iubesc pentru că trec prin aceleași traume. E chiar greu. E o experiență care foarte multă lume, mai ales depinde de viciu, dar pentru anumite vicii include durere în tot corpul și cravings și e o experiență destul de traumatizantă. Știi că și cealaltă persoană trece prin același lucru. Și un pic de side story, să nu... O problemă pe care am auzit-o în chestia asta e presupui că dacă ești acolo pentru o persoană, în cazul nostru, dacă ești acolo pentru o fată când tocmai trece printr-un break-up, care e o experiență care e într-adevăr super emotiv, creează foarte multe emoții, nu ai chestia asta pentru că tu nu treci printr-un break-up. Tu ești acolo pe ea să o suporți și asta faci un prieten, dar tu nu simți ceea ce simte ea. Așa că poate... Ești limitat, asta vrei să zici. Ești puțin limitat. Poate. Nu neapărat ești puțin limitat, tu nu simți ceea ce simte ea. Da, știi? nu e acel bonding. Da, e bonding pe faptul că ești cu ea, dar nu împărtășiți aceeași emoție. Ea împărtășește emoția, tu doar ești acolo să o comfort her. Da. Okay. Legat de asta, ce ziceai ați avut experiențe emoționale împreună,
și cât de important e. Mă gândeam și la startup-uri și la ce s-a întâmplat cu noi când am lucrat împreună și că cu siguranță au fost genul ăsta de Au fost. evenimente, da, și lansări și niște mega probleme, gen, mai ales când eram la CS Academy, era un roller coaster emoțional, fiindcă în fiecare săptămână sau la 2 săptămâni trebuia să faceți câte un concurs și uneori ieșea, uneori nu ieșea, era fun, să zicem. Și toate problemele erau, mai ales dacă ești investit, din nou, dacă ești investit, simți, internalizezi emoțiile astea. Dacă firma nu merge, simți o emoție. Dacă firma merge, simți o emoție. Și cred că ceva ce încearcă firmele mari pentru a aduce angajații mai împreună e să facă team building-uri, poate, și cumva nu are același rezultat, dar vreau să și menționez că nu mi se pare total pozitiv nici la startup-uri. Poate să fie ceva pozitiv, mi se pare că e o alegere uneori de, băi, eu nu am neapărat ceva ce vreau să fac în viață sau viața mea e destul de liberă, aș vrea să mă investesc în genul ăsta de interacțiune, să lucrez la un startup și să mă și asociez cu succesul firmei și de aceea e o variantă nice, pentru că poți să-ți iei acțiuni și să te investești. Da. Și da, ai punctat destul de bine, să treceți prin aceleași emoții. Da, e important în formarea bondingului. Da, la un moment dat mă gândeam în termenul acestor topicuri care sunt lucruri pozitive care pot ieși din prietenii, lucruri negative și mai mult ideea că vă influențați reciproc destul de mult și asta o faceți fără să vreți și am realizat că eu doar fiindcă sunt prieten cu tine în mare am ajuns să fac un podcast, altfel nu mă apucam să fac un podcast. Retrospectiv vreau să menționez pe un prieten care m-a ajutat în foarte multe interese, gen și în sală, și în Formula 1, și în stil vestimentar, nu o să-i dau numele, dar vreau să zic că uneori e foarte important să îți vină interesele și schimbările de la o persoană pe care o admiri sau cu care te înțelegi bine și că acesta este un beneficiu și să highlight-uiesc faptul că prietenii îți influențează viața și interesele și să highlight-uiesc la mine cum mi-au influențat în mod pozitiv și anume că pot să fac acest podcast. Ok. Da. Acum hai să trecem într-o secțiune nouă și eu personal o să încurajez urmăritorii să își pună aceleași întrebări și să încerce să răspundă cât mai sincer la ele. Și acum, Denis, te voi întreba ce cauți într-un prieten și cum anume ar arăta prietenul tău perfect? Dificil. Într-un fel, cred că sunt două răspunsuri. Uneori ai nevoie și de o persoană foarte suportiv, gen să zici, bă, uite, mă simt singur, aș vrea să vină cineva pe la mine să stăm de vorbă și să fie nice and cozy, sau bă, uite, aș vrea să ies în oraș, aș vrea să merg cu cineva să fac X, aș vrea să merg în concediu cu cineva, aș vrea să fie o persoană acolo pentru mine. Cred că în timp, mai ales dacă intri într-o relație, într-un fel, partenerul de relație o să îndeplinească mult mai mult acest rol. Și un alt gen de prieten ideal și ce caut la o prietenie sunt oameni care au perspective similare despre viață, dar interesele lor sunt total diferite. Adică oameni care au aceleași abordări ca și mine de găsesc o chestie, mă super obsedează și depun mult timp în ea și poate devin bun la asta și sunt competitivi și să fac atât de multe chestii ca mine în paralel și life hacks. Contează să fie aceleași chestii sau doar lucruri în general? Eventual să fie chiar chestii total diferite. Să fie ceva de genul, uite Denis, pare că tu ai devenit mai expert și knowledgeable pe subiectele astea, eu m-am investit super mult pe subiectele astea, dacă vrem să facem crossing între anumite subiecte, o să fie foarte ușor pentru că unul deja poate să îl ajute pe celălalt să-i dea head start. Am înțeles. Și asta cred că e
plăcut, mai ales că într-un fel e și la un nivel meta puțin, adică da, poate ar fi comunicări foarte mișto cu o persoană care share-uiește un același interes, dar pentru mine sunt comunicări foarte mișto și cu oameni care share-uiesc aceeași intensitate în interesele lor. Da. Și cred că aspectul ăsta de helps you to discover things and to self-develop e destul de util. Bine, poate sună puțin soulless ceea ce zic, pentru că nu prea am avut foarte mari nevoi de la prieteni, mai ales emoționale, deși am norocul să am niște prieteni la care pot apela și cu care pot discuta când trec printr-o despărțire sau printr-o dramă sau mai știu eu ce. Clar, și asta este foarte, foarte util, dar zic mai mult în viața de zi cu zi ce ar fi util și particular la un prieten. Am înțeles. Cred că o întrebare pe care poate ar fi fost un opener mai bun e cum anume arată și la care parțial cred că ai atins, cum anume arată o prietenie cu tine. Dacă ai putea să descrii. Exhausting, am înțeles. Da, sunt de acord cu asta. Da, eu am încercat pe cât posibil. Nu am neapărat... Credeam că zici, am încercat pe cât posibil să fiu prieten, dar e prea mult, va trebui să tăiem lucrurile. Nu, ok, spune. Eu am încercat pe parcursul vieții să îmi fac cât de bine acasă și în general îmi place să stau la povești cu prietenii, să stăm, în general să vorbim, nu neapărat să facem activități împreună, gen să mergem la cluburi sau și mers în oraș, la un restaurant, știi, tot mi se pare că e genul ăsta de hai mergem să vorbim, să catch up, să discutăm lucruri. Da. Deci așa aș zice în mare parte, care arăta cumva o prietenie cu mine, nu prea... În materie de timp petrecut împreună, modul tău preferat e să stai și să interacționezi și să vorbești mult cu persoana aceea într-un mediu cozy, eventual acasă la tine, fiindcă e foarte cozy aici. Mulțumesc. Da, îmi place super mult acasă. Am încercat să fac cât de cozy și îs foarte multe lucruri pe care le poți face. E mult mai ușor să ai un open bar acasă. Este mult mai ieftin să ai un open bar acasă. În primul rând, totul este mult mai ieftin acasă, pentru că oricum trăiești acolo. Da, și nu știu, am început să mă frustreze destul de mult, mă duc în oraș și e exorbitant de scump să replici experiența pe care poți să ai acasă doar din cauza că ești în oraș. Știi? La materie de mâncare, de exemplu meu preferat e pastele. Pastele din oraș scumpe și nu bune, mai bune acasă. Și nu. Mică paranteză, aici să ia lucrurile with a grain of salt. Și eu și Alex suntem destul de... Am avut și timpul și interesul să ajungem particulari în cum gătim mâncarea și cum preparăm băuturile și e acest asterisc. Probabil pentru mulți oameni care nu au acest interes și nu și l-au explorat, e ceva de genul, nu știu, cocktailul din locul ăla mi se pare extrem de bun, eu nici nu încerc să fac cocktailuri și e și varianta asta. Dar e o variantă de ceva de care vă puteți apuca. Mie mi se pare că sigur merită această direcție, dar e un subiect pentru alt podcast. Da, sigur o să intrăm în el, îmi place nebunie. Și acum, cum ar arăta prietenul meu perfect? Având în vedere toate chestiile astea, probabil ar fi o persoană căruia îi place să vorbească. Nu așa mult ca mie, dar... Da, nu, scuze. Nu așa împrăștiat ca mine, hai să luăm așa. Îmi place foarte mult, bifez toate chestiile astea. Trebuie să fie și o persoană care să fie un ascultător bun. M-ai făcut. Înțeleg. Da, și îmi place foarte mult dacă am de ales între a sta singur sau a sta cu cineva, aleg să stau cu cineva surprinzător. Dar în același timp poate nu reach out-uiesc cu oamenii atât de des pe cât ne-ar plăcea și un lucru care cred că mă ține din a face asta e că mi se pare că cumva lucrurile se iau prea în serios. Nu am ajuns într-un punct, într-o relație cu cineva în care zic nu neapărat hai să ne vedem și dintr-o dată trebuie să-ți iei haina bună pe tine, știi, să fie un
chestie cumva mai casual în care să ai o prietenie în care poți doar să te întâlnești cu cineva și să go about your day într-un mod normal, doar că cu persoana acolo nu trebuie să fie ceva special, nu trebuie să mergeți la karaoke, trebuie doar să stați în aceeași încăpere, să vorbiți și să fie totul mai ok, cumva. Da, legat de asta, și mie îmi plac interacțiunile acestea, dar realizez că cu oameni cu care e o frecvență mai mare de interacțiuni, cu cât e frecvența mai mare, cu atât simți că, băi, hai să și facem ceva special, că deja nu ne-am văzut de câteva zile, nu avem multe lucruri de discutat, așa că hai să ne bucurăm împreună, să shiftăm focusul nu pe interacțiunea dintre noi, ci pe ce experimentăm împreună. Știi? Înțeleg. Clar vine dacă pe super mult timp împreună ajungeți la un moment dat în punctul ăla de stagnare în care te întâlnești cu persoana și te întreabă, hei, ce ai mai făcut și ne-am văzut ieri. N-am făcut foarte mult. Da. Ok, următoarea întrebare. Denis te înțelege bine cu tine? Da, legat de asta, eu aș zice că sigur m-aș înțelege bine cu mine și pot să dau niște pointuri destul de valide. Unul dintre ele este că, și asta probabil se aplică la multe persoane, dacă faci lucrurile într-un anumit fel și ai OCD, că uite, cineva n-a făcut lucrurile așa, eu m-aș înțelege foarte bine cu mine, pentru că nu aș fi ceva de genul, Denis, uite, n-ai făcut asta în modul în care voiam eu. Și eram, frate, dar amândoi vrem să facem în aceleași moduri totul. Deci simțim un relatableness foarte mare. În același timp, cred că m-aș enerva pe mine în sensul în care aș vorbi prea multe și celălalt Denis ar zice, vreau și eu să vorbesc foarte mult. Pare că tipul ăsta nici nu mă ascultă. O chestie pe care aș vrea cumva să o punctez, e foarte interesant. Bine, poate și punctat întrebarea prost, dacă te înțelege bine cu tine, știi? Acum presupune că așa. Există foarte multe chestii by chance, știi? Să zicem că ai spus legat de OCD, știi? Să zici, eu fac o chestie într-un mod specific. Există șansa ca celălalt tu să facă chestia aia într-un alt mod, dar să fie totuși la fel de specific pe cât o face, știi? Pentru că nu, e întâmplător, adică, să zicem, îți place o rețetă, dar întâmplător îți place dacă aia. m-aș înțelege bine cu cineva care are personalitatea mea. Aș zice mai că mult, da. mai degrabă. Nu clona ta identică care să aibă neapărat aceleași plăceri și opinii. Cred că da, în sensul în care sigur mi-ar plăcea interacțiunile cu acea persoană, dar probabil nu ar fi neapărat persoana cu care să am genul acela de interacțiune unde interacționăm frecvent și multe ore și e nice and cozy. Ar fi persoana cu care m-aș vedea o dată la o săptămână, poate două, și ar fi niște lucruri foarte insightful și intense, să zicem, de dezbătut. Acum mă gândesc și nu știu exact. Oscilez? La tine zici. Da. La mine oscilez doar la extreme. Ori nu știu exact care extremă, dar ori o să fie super match de uite, cineva care comunică ca mine, ori uite, cineva care nu înțeleg ce zice și cealaltă persoană e la fel, nici eu nu înțeleg ce zici. Da, mie îmi place foarte, ajung. Nu neapărat îmi place, dar ajung foarte des în poziții în care dezbat idei cu oamenii, știi? Da. Și îmi place foarte mult să dezbat idei, dar nu pot neapărat să zic că am găsit o persoană care să aibă aceeași energie ca mine în a dezbate ideile și să aibă și idei opuse, știi? Da. De asta zic că să fie aceeași personalitate, dar să nu fie o copie a mea, de nu știu, eu am idei legate de un subiect și el e legat de acel subiect diametral opus sau ea. Da. Nu suntem sexiști. Dar am zis dacă m-aș înțelege bine cu mine, așa că nu. El e un termen bun. Și da, nu știu, e foarte interesant. Cred că ori ne-am scoate ochii, dar sper că poate era cazul ăsta cu câțiva ani. Sper între timp că am ajuns să pot să navighez mai bine chestiile astea încât să nu începem să ne detestăm. Am ajuns să fiu mai balansat cumva pe chestiile astea și în continuare fac destul de mult pushback când văd și îmi place să prăbuiesc cu oameni și să văd care sunt opiniile lor și de ce le au și cum anume gândesc, dar sper că nu... Sper că, și asta o să fie legat de următoarea întrebare, sper că nu
o să ajung să îi împing doar pentru că au opinii diferite. La asta mă gândeam și eu și cred că am observat și acest trend puțin de când am început facultatea și până acum, că poate, mai ales în firmele precedente, petrecând foarte mult timp cu anumiți oameni care și ei sunt foarte competenți, sau asta se întâmplă și în general probabil pentru alți oameni. Vezi că avem diferențele astea și din cauza acestor diferențe de opinii, fiindcă amândoi suntem persoane mai opinionate și intense, ne-am despărțit, știi, și ne-am supărat sau certat și apoi în timp realizez că, dar chiar dacă cu omul ăsta nu sunt de acord, probabil mă înțelege cel mai bine dintre toți oamenii pe care știu, știi? Și face aceste mici compromisuri, aș zice. Mă gândeam fix la întrebarea asta și, dar oare ar răspunde cineva, nu, eu nu m-aș înțelege bine cu mine? Oare cum ar arăta acea persoană dacă ea nu s-ar înțelege bine cu ea? Știi? Nu știu, poate dacă îți dorești să fii centrul atenției, de exemplu. Nu pot doi oameni să fie personajul principal. Mai ales în cadrul grupurilor, poate. În cadrul grupurilor, sigur. Cred că... Doi alfa. Da. Cred că mereu ar exista puțin această atracție narcisică în care zici, uite, persoana asta este asemănătoare mie, o înțeleg, e relatable cu mine, dar da, ce zici tu se aplică, pentru că uneori când ai nevoie de anumite complementarități în interacțiune, în care să zici, eu sunt doar un listener bun, vreau o persoană care să-mi provoace mintea și să-mi arunce chestii. Exact. Și dacă ambele sunt așa, e ceva de genul, nu știu, aș avea chestii de zis, dar persoana asta nu mă challenge-uiește deloc, știi? Și asta simte fiecare. Da, și mai ales poate dacă tu ești o persoană în care asculți mai mult, știi, ești interesată. Clar un exemplu în care te-ai înțelege bine cu tine e dacă vorbești foarte mult despre emoții, de exemplu, știi, și despre prin ce treci. Da. Clar ți-ar plăcea să ai o persoană care să da, uite, la fel, dacă ești super bossy and you order people around, nu te înțelege cu tine, știi? Da. Că zici, dar cine e ăsta? Mai dă-l morți. O să bipăim asta la final. Ok, Denis, ce crezi că aduci tu într-o prietenie sau, mai bine spus, de ce crezi că prietenii tăi sunt prieteni cu tine? Aceasta a doua întrebare cumva aproape că doare, zici. It touches into the insecurities, puțin, să zicem. Într-un fel, cred că sunt lucruri diferite. În primul rând, simt că sunt puțin hyped de viață și de a trăi, mai ales în moduri diferite, gen lumea mă vede și zice, tipul ăsta bagă tenis de masă ca un maniac, care-i faza cu el, cum e atât de intens în viață, știi? Gen, arăt o energie de viață față de anumite interese care nu se întâlnește la foarte mulți oameni. E un motiv pentru care cineva ar fi prieten cu tine? Eu cred că da. Gen, eu aș fi prieten cu persoane care sunt mai energice pe anumite arii în viața lor, pentru că zic, persoana asta pare interesantă, pare că face chestii, poate ajunge în locuri și poate aflu și eu ceva cool și poate pot să împrumut de la ea sau poate facem împreună ceva, știi? Adică e o persoană care nu vrea să fie pasivă în viața ei, ci vrea să fie foarte activă, știi? Și e un cost pentru asta, pentru că mulți oameni, mai ales cei care sunt pasivi, mi se pare că nu au multe insight-uri, că zic, uite, societatea m-a învățat să fiu așa, am fost așa și eu zic, da, știu și eu ce te învață societatea. Eu vreau să văd pe cineva care a trăit o viață nebunească și să-mi zică, uite, la mine am mers să fac ceva ce n-a făcut nimeni, știi? Într-un fel, cred că ajut și pe partea de discovery și hobby-uri, gen, fiind prieten cu mine, probabil afli de ceva ce poți face în București și nu voi să te apuci neapărat de asta, sau faptul că eu am încercat ceva, poate zici, uite, pot să vorbesc cu Denis despre asta și acum m-aș apuca și eu. Am un prieten care s-a apucat de MMA, nu știu dacă l-am influențat eu fiindcă am făcut jiu-jitsu la un moment dat, dar știu că îi place acum și all the best to him și mă bucur că face acest sport. Pe partea asta de activități, cred că intră și ceva ce poți să faci împreună cu cineva. Bine, eu sunt mai limitat, nu merg la ski-uri, spre exemplu, nu merg la ski, dar merg la sală. Adică dacă cineva zice, și mie îmi place să merg la sală, super, locuim aproape, putem să mergem împreună, sală, saună și așa mai departe. Și o ultimă parte, cold exposure, exact, să nu uităm cold exposure-ul. Și o ultimă parte, cred că este și ideea de vulnerabilitate cumva. Eu sunt o persoană care se poate
deschide cu niște experiențe destul de personale și se deschide destul de mult. Recent, da, de câțiva ani fac asta și cred că am ajuns confortabil să fac asta pentru că eu nu simt că eu-ul meu poate fi atacat în acele moduri, deoarece eu-ul meu deja l-am decuplat puțin de realitate, că pare că eu vreau să trăiesc viața diferit de alții și zic, bă, eu am anumite pasiuni, skill building și așa mai departe, chestia aia nu poate fi atacată, e izolată, dar pot să vorbesc despre experiențele mele personale și foarte intime cu persoane apropiate, deoarece acelea sunt mai relatable, să zicem, și poate astfel ajuți și cealaltă persoană să se deschidă și să puteți să discutați acele lucruri pe care, dacă nu mergi la terapie, și uneori și pentru oamenii de la terapie nu se pot deschide, nu o să le discuți niciodată și sunt benefice. Deci aș zice că e și partea aceasta de sper că oamenii se simt pe destul de multe arii, destul de safe cu mine, încât să poată să abordeze lucruri foarte personale și să nu aibă frica de sigur o să comenteze Denis sau sigur o să dea reject, ori o să-mi ia la mișto sau așa mai departe. Și asta cred că vine la pachet și cu faptul că fac eu asta cu niște lucruri care sunt vulnerabile și mă simt confortabil să fac. Înțeles. Da. O să fac un call to action către urmăritorii noștri. Dacă sunteți prieteni cu Denis, de ce sunteți prieteni cu Denis? Nu cred că am atâția prieteni care să vadă acest podcast, dar ar fi nice. Dacă primim cel puțin, goal-ul e să primim cel puțin un comentariu pe YouTube, un Spotify sau pot forța pe cineva, Apple sincer. Podcast. Nu pe mine. Da, pe tine nu. Ok. Să primim un comentariu în care zică de ce anume sunt prieten cu Denis. Și la fel de ce anume sunt prieten cu mine. Da, de ce crezi că prietenii tăi sunt prieteni cu tine? Probabil și pentru că îi găzduiești aici. Mă gândesc. e ceva destul de nice, sincer. Da, prietenii mei vin la mine să beam. Da. Nu. Așa. Sper că nu doar de asta. Și sper că și de asta. Clar ajută. Adevărul e că ajută. Da, Hai ajută. să nu trebuie să fie lucrurile doar 0% materiale. Exact. E mișto când ai un prieten care are un loc mișto, care unde are să o cabană, stai. clar da, ajută. O cabană, da. Ăsta e adevărul. La foarte multe aspecte în viață, clar ajută, clar face lucrurile mai ușoare. Dar trebuie să nu fie singurele elemente pentru care ești prieten cu acea persoană. Da. Cred că specific oamenii se înțeleg bine cu mine pentru că au lucruri de discutat cu mine și în general stăm la povești legate de super multe lucruri. Mi se pare că și destul de knowledgeable despre o gamă variată de topicuri și sau cel puțin știi cum să le apuci. Știi? Da. În general, da. Cumva pot discuta despre, pot să porți o conversație cu mine despre o gamă destul de variată de lucruri care, mai mult lucruri teoretice, nu neapărat despre... Nu neapărat politice sau diferențe culturale, pentru că acolo e mai tricky, mi se pare. Că sunt puțin parte din identitatea ta și nu știi... Poate ai prieteni care poate ai diversitate mare culturală sau politică în prietenii tăi, dar nu în tine neapărat, sau poate nu ești foarte opinionat. Cred că despre orice poți să vorbești cu mine. Încerc să mă gândesc la un exemplu, lucruri care nu le poți discuta, dar subiectul meu de preferat de discuție cu taximetriști e fotbalul. Nu mă uit la fotbal. Îmi place la nebunie. Eram în Turcia pe taxi și tot timpul Hagi, Gică Popescu, ce mai face Galata, Beşiktaş, da, fotbal, Messi, da, s-a dus Ronaldo la arabi, Messi în state, viață. Da, cred că ăsta e appeal-ul meu. Nu mi-e foarte clar. Și asta diferă știu sigur că diferă între relații de prietenii și relații cu persoane, your special one. Da. Și asta e ok. Adică să nu...
extrapolezi de ce anume ai fi un prieten bun și ce anume crezi că te faci, pentru că nu. O persoană poate să privească altceva în tine, poate să-i placă la tine că ești un ascultător doar de asta și să nu pasă neapărat de ideile mele sau nu știu ce. Nu. Fiecare, practic, cred că caută în prietenul ce anume așteaptă de la o relație prietenie și noi cumva am expus ce anume căutăm, știi, și nu e neapărat că ce căutăm noi alții apreciază noi, de asta aș fi super curios de ce lumea e prietenă cu noi. Legat de asta, mi-a venit ideea să zicem fiecare de ce suntem prieteni cu celălalt. Dar mult mai succint, pentru că poți să zici foarte multe lucruri. Ok, ai un minut. Ok. Eu sunt prieten cu Alex primarily pentru că ceva foarte unic la el este că este o persoană foarte inteligentă, dar și foarte deschisă la conversații în moduri complexe și diferite de mine, dar compatibile cu mine. Ce vreau să zic este că vorbind cu Alex pot să ajung la faze foarte avansate pe o anumită idee sau un anumit subiect cu cineva care are opinii puțin diferite și e una din puținele persoane cu care pot face asta. Și secundar aș zice și că e o persoană obiectiv foarte successful, mai ales pentru metricile mele care sunt și puțin sociale, gen are un apartament foarte nice, stă în Cluj, e foarte competent la ceea ce face, are un salariu mare, e și foarte bun la ceea ce face, are și o soție minunată, are o relație de succes și acestea sunt valori personale pentru mine și de aceea îl consider o persoană foarte de succes, mai ales la vârsta lui. Mulțumesc, Denis, apreciez foarte mult. Mă bucur. Ce aș vrea să adaug în plus, cred că împărtășesc o grămadă de similarități cu tine. Simt că ești o persoană cu care chiar poți să discuți o grămadă de lucruri. La fel și cred că prietenii noștri comuni, foștii noștri colegi de muncă intră în aceeași categorie. Suntem oameni curioși de sine, putem să abordăm o grămadă de topicuri și încercăm să ne păstrăm curiozitatea și să nu rămânem blocați în modul nostru de gândire și doar să căutăm motive pentru care modul nostru de gândire e bun. Și o chestie care apreciez super mult la tine așa e că avem același simț al umorului diferit. Nu vreau să folosesc cuvinte derogatorii aici, dar e messed up sau e messed up, da. Am înțeles, ok. Da. Și asta am observat la foarte mulți prieteni buni de-ai mei. Avem, nu știu exact dacă toți oamenii au simțul ăla messed up în care le trimiți glume cu tot felul, mai ales reel-uri sau nu. Da, care pot să râdă în situații unde lumea zice, oh, what? Care oamenii fac Da. Asta cred că e o chestie comună cu oamenii. Nu știu exact de ce, care anume e trăsătura de caracter care face oamenii să aprecieze. Ai crescut în medii foarte rasiste, cred că asta e trăsătura. Bine, nu este doar singurul flavor de umor, e mult mai complex și nu discriminăm. Nu suntem rasiști. Râdem de aproape tot ce este inappropriate. Da, noi suntem un grup de rasiști chiar pașnic. Și Freudian slip. Da. Dar nu neapărat zice rasismul, că poți să mai mult, apreciezi. Da. Asta am văzut și la comedianți în state, știi că foarte multe e un poți podcast să apreciezi incredibil. umor despre ceva fără să zici că inherently discriminezi against acel ceva. E un podcast incredibil cu Jimmy Carr și prietenul nostru Chris, foarte incredibil, care povestește despre umor și cum umorul e head of its curve în chestii sociale. Și am văzut asta foarte mult backlash în America legat de rasism în umor, dar chiar e amuzant. Aia e problema, știi? Și dacă tu te identifici atât de mult cu problemele și nu poți să vezi partea amuzantă, nu știu, poate aia e trăsătura pe care încercam să descriu. E și asta o parte utilă. Și aș vrea să adaug la tine și poate și la mine un asterisc legat de curiozitate și conversații. Nu, faptul că suntem și destul de humble și poate și destul de neștiutori, încât să nu zicem, nu pot vorbi cu ăsta, pare că e prea prost și de ce dracu aduce ideea asta, știi? Ci cumva reușim să zicem,
ok, oare te-ai gândit că lucrurile sunt în direcția asta? Pentru că sunt niște oameni care când văd că zici niște lucruri, zici, eu am plecat de aici, n-am ce discuta cu ăsta. Dar alții zic, ok, de ce crezi asta? Te-ai gândit că lucrurile sunt așa, știi, și depinde cum reacționezi la faptul că cineva nu știe ceea ce știi tu sau nu e la fel de bine informat și așa mai departe. Și noi cred că suntem răbdători și puțin humble în Am o teorie de jumătate de minut. perspectiva asta. Despre Spune. asta. Teoria mea legată de humbleness e că poți să fii o persoană care să fie open la idei diferite dacă ești destul de încrezător pe tine. Pentru că dacă tu nu ai o opinie foarte bună despre tine și începi să te identifici destul de mult cu gândurile sau cu opiniile tale sau cu pozițiile pe care le ții, când întâlnești ceva opus, când întâlnești un om care are opinii diferite, practic te și invalidează pe tine puțin. Ca persoană, știi? Da, ca persoană. Și dacă funcțională în acea societate și exact. mediu. Dacă zici eu sunt ideile mele politice, să zicem că ești. Da. Dificil. Da, e dificil să vorbești cu tine pentru că cumva te identifici mult prea mult cu chestia aia. Știi, te identifici mult prea mult cu chestia aia și orice idee un pic contradictorie nu atacă ideea ta, ci te atacă pe tine în esență. Da, sunt de acord. Și legat de asta, și eu sunt o persoană opinionată, dar în același timp nu cred că lumea ar trebui să fie ca mine. Mă bucur că pot funcționa și interacționa cu lumea aceasta fiind atât de diferit și știu că există o presiune asupra anumitor culturi și asupra anumitor idei. În același timp, mie îmi place diversitatea cât timp nu se ajunge într-un punct în care forțează oamenii să fie într-un anumit fel. Și cred că ne îndreptăm înspre acea zonă unde e mai mult freedom, dar cred că și după ce acel freedom o să se epuizeze, o să se revină la a fi forțat să fim într-un anumit fel și nu mi-ar plăcea asta. Să nu confuzi freedom-ul cu individualismul în toată chestia asta. Știi că mi se pare că se leagă de discuția pe care am avut-o mai devreme de să fii mai individual, adică cumva și forțat-o la seamănă cu ideea de a avea relații cu rudele pe care nu poți să alegi rudele, știi? Ok, da. Let's move. Da. Denis, ce anume, două părți, ce anume ai vrea tu să schimbi la tine să fii un prieten mai bun și ce anume te-ar face un prieten mai bun dacă ar fi schimbat, dar nu neapărat îți dorești să schimbi chestia asta? Bun. Aș vrea să schimb la mine ca să fiu un prieten mai bun, să fiu mult mai responsabil cu modurile în care interacționez cu prietenii mei și anume să nu îi chem super des în oraș, să nu stăm până târziu mereu, să nu accept atât de mult lucruri care mie mi se par că duc spre o viață dezordonată în interacțiunea noastră și să fiu puțin mai strict legat de ordine, pentru că așa practic o să ne obișnuim toți să fim mai ordonați și din ordine poți să scoți mai multe lucruri bune și mi se pare că eu am o tendință spre dezordine. Și acum ce aș putea să schimb la mine, dar nu vreau să schimb, într-un fel cred că este ideea aceasta de nu neapărat de better listener, ci de să nu forțez să nu caut atât de mult interacțiuni sociale, pentru că mi se pare că eu am o dependență puțin de socializare și apelez la prietenii mei ca să o îndeplinesc. Spune că e socialist? Nu. Adică nu. Inclusiv acest podcast mă ajută cu dependența mea de socializare, pentru că acum am o discuție foarte mișto în fiecare weekend pe care trebuie să o organizez puțin. Unii oameni sunt dependenți de alcool, Denis e dependent de să țină podcast-ul. Da, chiar sunt dependent de socializare și poate de aceea puțin e și o dependență de online dating, pentru că îmi satisface socializarea. Da, și uneori ies cu persoane doar ca să socializez și am zis, hei, poate ar trebui să am un podcast ca să nu mai îmi aloc această dependență într-un mod toxic, da, cu persoane străine din online dating, să zicem, atât de mult, știi? Da. Cam asta aș schimba. Tu? Eu, ce aș vrea să schimb e să încerc să reach out more și să... Da, mi se pare că nu neapărat depun my fair share of
effort. Cred că, mică paranteză, aici tu ești și într-o circumstanță destul de diferită de a mea în care ești izolat, știi, ești puțin izolat și zici, bă, am prieteni foarte mulți care nu sunt în Cluj, acei oameni simultan nici nu vorbesc cu ei foarte frecvent și nici nu sunt foarte activi online și pur și simplu sunt niște oameni cu care îmi place să interacționez, dar uit de ei, știi? Din păcate am foarte mulți, nu din păcate, Din fericire. din păcate în sensul în care nu pot să folosesc escape hatch-ul pe care mi l-ai dat. Da. Sunt foarte mulți oameni care mă înțeleg bine în Cluj, stând aici în liceu și până la facultate și în continuare simt că sunt un pic guilty că nu reach out more. Da. Și o chestie pe care m-ar face un prieten mai bun, dar nu neapărat aș vrea să o schimb, e să îmi placă mai mult activitățile cu corpul. Mai mult axat Asta n-a sunat super ok, activitățile cu corpul. Nu, ok. Ai perfect. Activitățile fizice, zici. Nu neapărat activitățile. Bine, sigur, clar, ok. Mișcare, fizice, activități ce implică mișcare. Da. Nu prea ideea mea asta. de joc sau play sau... Da. Adică nu-ți plac, tu mergi la ping-pong. Merg la ping-pong și la sală, atât. În rest, eu nu vreau să mă plimb pentru că obosit, vreau să stau jos. La mine ideea mea de joacă, da, între ghilimele, implică lucruri care folosesc mai mult mintea. Nu neapărat lucruri care folosesc corpul. De-aia zic activități care îți folosească corpul. Da. Deci aia cred că m-ar face un prieten mai mult, mi-ar deschide destul de multe posibilități noi. Interesant. Ok, Denis, trecem mai departe. Ești de acord? Da, sigur. Ok. Cum consideri că ar trebui să fie asemănările sau diferențele între un partener și un prieten bun? Da, asta e o întrebare pusă cuiva cu zero experiență despre astfel de lucruri. Cred, ceea ce am observat eu și la ce mă gândesc puțin și probabil aș face lucrurile astea într-un fel, e că cu un partener probabil o să fie mai multă compasiune. Clar e o dinamică diferită. Da, e o dinamică diferită. Clar e o relație romantică. Da. Adică mie îmi place ideea de tough love, dar eu cred că în viața ta ai nevoie și de o persoană care să fie puțin, să zicem, cuddling și warm cu tine și cred că acea interacțiune se pretează mai bine pe o relație. Bine, nu vreau să duc asta la extrem, nu vreau să fie ceva de genul. Mereu când îi se întâmplă ceva negativ partenerei mele să zic, o sărăcuța, hai că o să-ți ascult problemele, ci uneori o să zic și, ok, hai să vedem cum putem să rezolvăm problemele astea, poate putem să facem shiftările astea. Sigur, mi-ar plăcea să avem un podcast la un moment dat despre relații, ca să pot să țin un monolog. Da, sigur. Și o să fiu reactiv la ce zici. Tu să stai acolo și zici, aha. Cool, de fapt, cool de ce iau notițe, pot să mă uit la asta mai târziu. Da. Și să iau notițe în timp ce mă uit. Ok, mi se pare că ai punctat un lucru foarte important acolo și două lucruri. Da. Relația diferă și există un moment pentru orice tip de reacție. Adică, ok, trebuie să-ți ajuți partenerul câteodată să treacă prin ceea ce caută și câteodată trebuie doar să-l asculți. Și o chestie foarte bună în sfat de relație ar fi, sună un pic robotic, dar să întrebi prima oară, ai nevoie de o soluție sau ai nevoie să te ascult? E un sfat foarte bun acesta. Și tot așa legat de, ai spune că ai avea nevoie de o partener, cum se schimbă relațiile dintre tine. Taleb zicea, name dropping, Taleb avea ideea asta că în cadrul familiei se comportă ca un comunist, comunist, e și mai bine. În cadrul neighborhood-ului sau în cadrul comunității lui se comportă ca un socialist și pe măsură ce crești până la nivel național sau chiar global, la nivel global ești un libertarian și la nivel eu cred că e un format care funcționează bine și îți dă reward în viață, deși am întâlnit oameni care sunt și opusul, și anume oameni care vor să ajute tot globul deodată și mi se pare că uneori nu poți și influențele cele mai mari pe care le poți avea sunt alături de prieteni apropiați uneori. Spre exemplu,
la un moment dat am ajuns să apreciez că am anumiți prieteni că m-au ajutat să fiu rațional în momente în care nu eram rațional din cauza unei despărțiri sau mai știu eu ce. Ce mai voiam să zic legat de diferențe între parteneră și un prieten e că între aceste relații e că trebuie să fii și mult mai observant cu o parteneră, pentru că cu un prieten, pur și simplu, cel puțin la cum am eu relațiile și cei drept sunt, majoritatea sunt cu prieteni tipi, nu se pune problema de bă, uite, nu l-am întrebat pe ăsta ce mai face și de asta mă rizentuiește. Asta depinde foarte mult și între relațiile între bărbați și cum au relațiile femeile între ele. Dar noi e mimul ăla clasic în care ești cu un prieten și apoi te întreabă ce mai face? Divorțat, ce l-ai întrebat? Cum e? Nu, am discutat de fotbal. Da. Și cred că, da, aceasta e o diferență mare. Ești foarte observant cu acea persoană și în același timp, uite, un insight util pe care l-am aflat din anumite podcasturi de relație este că la un moment dat prioritizezi foarte mult adevărul, știi? Și lumea, cumva a apărut această valoare, a reapărut, care era mereu, că e bine să zici adevărul, dar am văzut un shade negativ la asta în cadrul unei relații și anume că, băi, nu știu, doar fiindcă tu ai făcut o chestie nașpa, nu trebuie neapărat să zici absolut totul, pentru că uneori pur și simplu zici, ok, vreau să mut burden-ul pe tine, eu mă simt așa, gata, deal with it. O să vorbim în podcastul de relație. Da, dar sigur. Ai un punct de vedere extraordinar aici. Că trebuie să fii considerat și la, ok, asta mi-ajută relația, deci dacă tu oricum pornești de la ideea că eu vreau o relație cu această persoană, uneori trebuie să spui și întrebarea de, ok, ajută să zic chestia asta sau nu, știi? Da. Și cum o introduci astfel încât să fie nice pentru toți. Pentru că nu tot ce se interacționează ar fi nice, unele chestii sunt plăcute pentru o persoană, neplăcute pentru cealaltă, trebuie doar să găsiți acel balans. Da, exemplul meu preferat e din, cred că ultimele 2 episoade din How I Met Your Mother, în care așa. Lily voia să plece în Italia să devină pictor pentru un an. Da. Și Marshall tocmai a primit rolul de judge în New York. Da. Și era o scenă destul de puternică cu powerful. Așa, powerful. Așa. Se vede că gândesc în engleză, din păcate. În care Marshall stătea și avea 2 îngerași, un înger Marshall și un demon Marshall și zicea, ok, clar, e o oportunitate foarte bună pentru tine să ai țărit toată viața, no, e un pic cam mai iurea faptul că Lina, clar, nu o să iasă, e doar un fade, o să-i treacă, e să fie fericită și nu. Până la urmă, concluzia era, vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit, știi, care e cumva o dilemă cu care rămâi în viață destul de mult timp. Și de aici cred că revine la ce ai zis tu, în care vrei să îi uneori vrei să fii fericit, nu să ai dreptate. Și trebuie și să fii consideră cu cealaltă persoană, pentru că adevărul e că și ea știe, probabil. Și ea e conștientă de chestia aia, și ea e conștientă că a greșit și nu are neapărat nevoie să vii tu și să-i spui ai făcut o chestie greșită. E aware de chestia asta. Uneori nu e și e bine să te duci și să încerci să scurt-circuitezi. No. De acord. Și vreau să fac o mică paranteză că, din păcate, uneori, fără să vrem, cel mai probabil în relații, ajungem să aruncăm foarte multe nevoi care nu sunt îndeplinite de alte medii, gen și nevoia de putere, și nevoia de prietenie, și nevoia de cineva cu care să petrec timpul liber și prea multe nevoi și pur și simplu asta poate face lucrurile resentful. Și nu e neapărat recomandat. Adică uneori, nu știu, dacă îți place fotbalul, o să dau un exemplu, dacă îți place fotbalul, nu-ți forța prietena să vadă și ea fotbal, fiindcă n-ai prieteni care văd fotbal, mai bine găsește un prieten cu care să te uiți la fotbal. Da, știi? Da. Asta e așa un exemplu simplu. Mi se pare, din păcate, că nu prea am vorbit neapărat între asemănarea între prietenie și relații, mai mult doar despre relații în sine ca o chestie stătoare. Da. Mi se pare că exemplul tău și simultan trebuie să fiți prieteni foarte buni, ideal vorbind atât de buni încât să vreți să răniți puțin emoțional persoana cu condiția că îi faceți un bine pe care și-a vrea să și-l facă, dar e ceva dificil. Adică să fie puțin tough love, știi, gen, ok, nu o să te împing spre a face ce-i plăcut pentru tine acum, o să te împing spre ce o să zici în viitor că voiai să faci de fapt, știi? Puțin. E un balans care se găsește în fiecare relație. Da. Dar o chestie importantă
nu încerca să-ți găsești neapărat partenerul sau partenera doar după criteriile pe care le cauți în prietenie. Da. Dacă mie îmi place să discut probleme de informatică în continuu, nu... Ce? Știm noi spre cine arătăm. Știm noi, ne uităm la tine. Ne uităm la tine. Tu nu știu dacă te uiți la noi, dar noi ne gândim la tine în acest moment. Și îți trimit un mesaj și m-am gândit la tine. Avem un prieten. Nu trebuie neapărat să-ți găsești o parteneră care să împărtășească obsesia asta pentru probleme informatică. Există acquaintances sau chiar prieteni pentru asta. Cunoștințe sau prieteni. Nu trebuie toate nevoile să-ți fie satisfăcute de o parteneră. E o chestie diferită acolo. Poți să ai o grămadă de hobby-uri sau care să le împarți cu prietenii tăi, dar e foarte bine dacă reușești să le împarți în relația de cuplu. Da, mi se pare că multe sunt un win. Bonus. Știi? Da, e un bonus. E un win, dar nu e necesar. Exact. Da. Nu e necesar, e suficient, nu știu exact. Nu e necesar, nu e suficient, nu e suficient. Da. Doar nu este necesar. Da. Ok, cred că am atins cam tot ce... Da. Extraordinar. Vrei niște final thoughts? Stai o secundă. Că pare că mai avem. Nu cred. Ba da. Ce este important la un prieten? Am discutat despre asta. Am discutat? Da. Nu, am discutat mai degrabă ce căutăm la un prieten. Și vreau să menționez că ceva necesar pentru mine la un prieten este să accepte modul meu de a trăi viața, chiar dacă nu îl înțelege. Cred că asta este destul de important. Eu aș simți o alienare foarte mare față de cineva care se înțelege bine cu mine, dar zice, nu știu, nu sunt absolut deloc de acord cu cum îți trăiești viața. Surprinzător, ai fost prieten cu mine în facultate. De ce? Mi se pare că primea ei te buliuiam super constant. Toți. Nu doar eu. Eu n-am perceput asta. Dragul! Nu, asta e foarte bine. Adică nu e. Self-confidence-ul meu era atât de mare încât nici nu percepeam alea ca bully. Eram, nu știu, comentează și ăștia, I don't really care. Dacă avem un terapeut care se uită, give us your hottest... E ok, chiar nu e deloc nevoie. Ba da, eu sunt foarte curios. Dacă lumea are opinii, un call to action, dacă oamenii au opinii despre orice am spus, sunt foarte curios. Și eu. Aș vrea să mai zic totuși ceva, și anume că uneori, fiindcă prietenii sunt un mediu atât de important și influent, sunt și acest vehicul de ce ajungi să faci cu timpul tău și că la un moment dat, pur și simplu, știind că prietenii sunt un vehicul pentru cine ajungi să fii, asta poate să intre în calculul de îmi place direcția în care mă împing prietenii mei și dacă nu zici, ok, va trebui să schimb prietenii. Poate sunt prieteni cu care te înțelegi, dar pur și simplu zici, ok, pare că m-am diferențiat foarte mult de mediul meu, cred că am nevoie de alți oameni care să relaționeze cu lucrurile pe care le fac eu acum și deja sunt prea multe incompatibilități și nu mai relaționez deloc cu prietenii mei. Ce părere ai despre asta? Mă gândeam, nu știu exact ce părere o să creadă urmăritorii noștri despre asta. E destul de greu chiar să fii pus în postura în care să vorbești despre anumite lucruri. Știi, să zici, ok, dar Denis, dă-mi un exemplu. Denis, adică nu o să vii să te forțezi să zici, Denis, dă-mi un exemplu de un prieten pe care l-ai tăiat din viața ta pentru că era toxic. Nu. Și sper ca oamenii să aibă compasiune pentru chestiile astea, că nu. Sunt o grămadă de topicuri pe care nu neapărat le putem aborda într-un mod public, deși tu ai spune, ok, Denis, nu te cunosc sau nu sunt eu prietenul ăla, spune-mi cine e. Ok, toată discuție pentru toată lumea și nu intenționăm să facem oamenii să simtă inconfortabili niciun fel. Doar asta Așa este. Lasă-mă o secundă. Cred că sigur eu simt puțin în direcția aia ceva. În ce direcție? Scuze. Cred că mai mulți oameni simt ideea de vreau să plec din țară, știi? Și să experimentez lucruri noi. Eu cumva simt ideea de vreau să văd cum ar fi să am alți oameni în mediul meu apropiat, într-un fel. Adică la un moment dat, pur și simplu, realizez că ai
o anumită velocitate de discovery de lucruri în viața ta și că atunci când simți că ești singura persoană din mediile tale care face asta, zici, bă, ce naiba, eu trag toată turma după mine în a explora viața și nimeni nu face nimic în direcția asta. Oare vreau să mă despart și să fac lucrurile singur sau să găsesc oameni care și ei fac asta și să avem viteze similare în cum facem lucrurile? Dar a fost mai mult doar un gând la un moment dat și cumva pot să-mi și asum că poate pentru unele grupuri sunt mai mult persoana aia care împinge lucrurile spre o direcție, dar și celelalte persoane împing spre altă direcție. Da. Cam atât. Vreau să concluzionez prin a zice că prietenii pe care i-am cred că sunt cel mai valoros lucru din viața mea pe care l-am primit cumva aproape pe gratis. Adică acum realizez ce grupuri am, ce oameni știu și cât de mult îmi plac și cât de bine sunt aliniați cu interesele mele și cât de competenți sunt. Și realizez că nu mulți oameni au aceste beneficii, dat fiind că am zis că majoritatea prietenilor ți-i faci ori la muncă, ori din facultate, ori liceu și așa mai departe, ceea ce sunt lucruri destul de random și incontrolabile în anumite măsuri, puțin. Și fiindcă am avut aceste medii în care am fost și cu oamenii de la informatică și cu startup-urile, am ajuns să am niște prieteni extraordinari și în moduri effortless. Nu a trebuit să depun multe sacrificii și nu am făcut foarte mare efort ca să rămân cu aceste conexiuni cu care mă bucur să interacționez zi de zi. O idee. Mi-amintește foarte mult ce ai spus de un model mental de lui Naval legat de muncă, care zicea find something that's play for you but work for others. Știi? Și cumva ai zis, clar ai depus muncă în a-ți depune. Și ai zis, cuvântul pe care l-ai folosit a fost effortless. Știi? Nu e că nu ai zis, nu am depus muncă să-mi fac prietenii ăștia, ci nu am depus efort să-mi fac prietenii ăștia. Și asta ce înseamnă e că ți-a venit natural și era o chestie care îți place. Și pot să second that opinion și sunt foarte grateful pentru toți oamenii care mă suportă. Și care aleg să fie prieteni. Știu că sunt o persoană destul de... Mereu sunt niște mici trade-off-uri, știi? Da, sunt o persoană destul de complicată și specifică și pe care trebuie să o... Nu neapărat să o înghiți, dar să fie ok. Să-i dai niște timp, căci valoarea interacțiunii nu vine în prima secundă, ci după ce ajungi să te acomodezi cu tine. Mi se pare că zici, ok, chiar le zice super bine băiatul ăsta și îmi plac interacțiunile cu el. Prima impresie poate să fie foarte proastă și poate ar trebui să lucrezi la asta. Poate trebuie să o menționez la lucruri care ar trebui schimbate, dar neapărat îmi doresc să le schimb, nu știu exact. Dar nu, mi se pare o concluzie bună. Da, cred că am încheiat pe o notă bună. Incredibil. Bun, păi ne auzim data viitoare. Ne auzim data viitoare. Unde vei fi data viitoare, Denis? Eu voi fi acasă la București și tu vei fi aici în Cluj. Da. Probabil în birou. Trebuie să fie background diferit. Bine, cum dorești. Ceva pentru un call to action? Un call to action. Cred că ai zis tu foarte bine acea idee care e puțin furată și anume, dacă te gândești la o persoană, scrie-i. Nu poate ieși nimic negativ din asta. Știi? Dacă ai ascultat până acum, scrie-i unui prieten bun care îți trece prin minte. Pentru că aceste interacțiuni sunt benefice și nu cred că ne dăm seama de ele și suntem prinși în viața personală prea mult să uităm că avem și alți oameni cu care e foarte bine să interacționăm și suntem prinși și uităm să facem asta. Pentru că nu îi mai observăm, poate. Da. Foarte mult love în acest podcast. Mă bucur.